Pentru că în ultima perioadă am întâlnit această problemă din ce în ce mai des și mi se pare una comună și de interes tuturor. Am zis să o mai aduc încă o dată aici în prim plan pe pagină, deși pagina este foarte transparentă și de fiecare dată încarc din spatele problemelor, să spunem, cu care lucrez, atât la meniuri, recenzii, feedback-uri și cumva toate etapele prin care clientele cu care colaborez trec și parcursul lor. O problemă comună a fost faptul că se merge foarte mult pe premiza dacă nu mănânc, mă înfometez, voi fi și voi arăta foarte bine și voi fi plăcută mie atunci când mă uit la mine. Ceea ce este o mare greșeală, înfometarea, nemâncatul. Nu am susținut niciodată lucrul acesta și nu îl voi susține niciodată atât pentru mine cât și pentru persoanele cu care colaborez. A nu te alimenta corect, a nu te alimenta suficient și mai mult decât atât corect cu alimentele necesare, nutrienții necesari organismului tău, nu vei face nicio schimbare în bine, ba mai mult, poți să-ți faci mai mult rău organismului și cu siguranță vor veni simptome și semnale de alarmă asupra organismului tău. Așadar, și acest deficit caloric nu este așa de capul lui, nu este oricum. Tocmai de aceea sunt atât numeroși specialiști pe nutriție, pentru că toată lumea se întreabă, păi bine, dar acum toată lumea ne spune ce, cât și cum să mâncăm. Păi da, pentru că problemele s-au înmulțit în aceeași măsură cu toate problemele cu care apar de zi cu zi, tocmai și specialiștii apar din ce în ce mai mulți pentru a susține, pentru a preveni, mai bine spus, anumite diagnostice și probleme medicale. Tocmai de aceea, probabil ați văzut în ultima perioadă atât de mulți apăruți prin toate postările, prin toate informațiile pe care le aduc aici pe pagină, atât și privat, într-un mod repetat, cu cine lucrează cu mine știe foarte bine aspectul acesta, că nu susțin înfometarea. Nu susțin să-ți stai total din porția cu care erai obișnuit până în prezent, până ce te-ai decis să lucrezi, să mergi pe drumul ăsta cu alimentație sănătoasă. Am întâlnit foarte des, dar eu nu mănânc absolut nimic toată ziua și nu înțeleg de ce mă îngraș. Păi tocmai aici e problema. Nemâncând faci cea mai mare greșeală. Organismul, corpul tău nu are absolut niciun aliat cu care să lupte pentru a te menține sănătoasă, pentru a te menține în formă, pentru a menține acei hormoni în limite normale și tot sistemul endocrin este dat peste cap, practic. Deci, nemâncatul nu este o soluție pentru a slăbi, pentru a pierde din kilogramele acumulate. Ba mai mult, dăm în alte diagnostice, așa cum am tot repetat. La fel și obsesia pentru a-ți cântări absolut, dar absolut orice aliment. De curând am întâlnit o fată tânără care își cântărește într-un mod exagerat absolut tot ce consumă. Unul la mână, nu este sănătos atât pentru tine mental, te încarcă, te epuizează, te stresează, tu nu te bucuri de alimentul în sine, tu nu-ți rănești corpul, tu nu te bucuri de gustul adevărat al mâncării pe care ți-o pregătești, pentru că focusul tău și stresul tău este să vezi câte grame ai de ardel, câte grame ai de un fruct, câte grame ai de carne și așa mai departe. Deci nu vă aduceți un stres în plus că nu vă ajută și ba mai mult nu o să vedeți niciodată un rezultat. Da, este în regulă să-ți cântărești atunci când, nu știu, de exemplu, o persoană care suferă de diabet, de anumite probleme stricte, clare, cu un diagnostic. Deci, pe scurt, ca să nu o lungesc mai mult și să nu devin obositoare în informație, încă o dată repet. 1. Înfometarea, nemâncatul nu va fi niciodată o soluție, ba mai mult vă faceți foarte, foarte mult rău. Eu știu că printre fetele tinere, printre toate trendurile, toate nebuniile ce le găsiți în social media și peste tot cu orice nebunie de canal acum pe toate platformele care se transmit, a fi slabă nu este tot una cu a fi și sănătoasă. A nu mânca, a nu te alimenta corect nu este sub nicio formă o soluție. Dacă nu ești suficient de capabilă, în sensul că nu poți singură să te susții cu acest drum, apelează întotdeauna la un specialist care poate fi în spatele tău să te ajute să te ghideze corect, concret, spre a ajunge la un rezultat frumos și sănătos. Nu vă apucați de capul vostru.